patru și lucruri să miră tot Verincinul, tot satul. Și cele mai frumoase piese. Așa. De la Carla, pentru cea mai faină nașă, de la Carla, mulțumim. Așa, așa, așa. Și merge micea, merge strona, ban păsta, ban mi s-aduna. Merge micea, merge strona, cu mine, sta ban mi s-aduna. Banului banii să câștigă, mă mănâncă palma stângă. Dintr-o mie eu fac patru Și lucru să miră satul. Asta-i! Pentru băieții noștri care întrețin atmosfera, pentru fetele noastre, bineînțeles. Așa! Pentru Alex! Și! 1, 2, 3 și! Nu știți voi să numărați câți bani am eu adunat. Nu știți voi să numărați câți bani am eu adunat. Banii, banii să câștigă, când mă mănâncă palma stângă. Dintr-o mie eu fac patru și lucruri să miră tot satul. Hai, Galine! De la Andra, ușor, ușor, ușor. De la Andra, cu dedicație specială pentru toate fetele, cele mai frumoase fete, trăiască. Hai da, acum dați-mi. Și. Bine, bine! Vreau și zice strofa asta. N-au bani și le-atâția bani câți am făcut în 2 ani. Păi n-au bani și le-atâția bani câți am făcut în 2 ani. Și banii, banii să câștigă, când mă mănâncă palma stângă. Dintr-o mie eu fac patru și lucruri să miră tot satul. Asta-i, Galine!
sărbătorită noastră și pentru toți prietenii. Hai băieții! 1, 2, 3 și... Ce-ai făcut, măi? Și ce-ai făcut, eu cred că mai bine ia dracu și nu vreau să vină. Așa? Ușor băieții, cu dedicație specială de la Andra pentru toți colegii de la Veringin. Am gătat cu școala, aia o facem. Dați-mi și mie puțin volum acolo, un pic mai mult. Hai cu returnera. 1, 2, 3 și... Așa! Vreți să o cântați și pe asta cu mine? Să vină băieții aici lângă mine la cerere. Ionuț, Imi, Galine. Auzi! Am gătat cu școala, fac și eu și pot. Cât căutam de lucru, nu găseam deloc. Cât eram la școală, nu prea învățam. Mă țineam de mândre și te-aș mierda.
școală n-am avut, l-a iubit, m-a priceput. Mă iubește mândra, mândra ca bolânda. De la verișorul Andrei, pentru sărbătorită și pentru toți băieții. Ia uși ce zice. Că eu școală n-am avut, l-a iubit, m-am priceput. Mă iubește mândra, mândra ca bolânda. Că eu școală Am avut, l-a iubit, m-am priceput. Mă iubește mândra, mândra ca bolânda. Ai, pentru toate mândrii libolinge și pentru toți colegii lui Andra care au gătat cu școala. Frății și frățior, la nevoie ajutor. Și eu, frate bun, am curaj cu el vă spun. Și frății și frățior, la nevoie ajutor. Bine! Haida, haida, frate, space lângă space, când ești lângă mine, știu că va fi bine. Haida, haida, frate,
subțirele, mor eu după ele. O cheamă Ileana, mândra din Poiana, are buză subțirele, mor eu după ele. Hai băieții, și pentru sărbătorirea noastră și pentru toate Ilenele. Bine, bine! Auzi! Nu mă întreabă lumea în sat, dar și beau și pătimesc. Am o mândruță frumoasă, după care mă topesc. Nu mă întreabă lumea în sat, dar și beau și pătimesc. Am o mândruță frumoasă, după care mă topesc. O cheamă Ileana, mândra din Poiana, are buze subțirele, mor eu după ele. O cheamă Ileana, mândra din Poiana, are buze subțirele, mor eu după ele. Asta-i Galine! Cu dedicație specială! Cu dedicație specială pentru nepoata, pentru Andra și pentru toți nepoții tăi, trăiască la mulți ani. De la Țambric, pentru Andra, nepoata ta și pentru toți nepoții, trăiască. Hai băieții! Și